Doamnelor și domnilor, Florian Slișteanu este numele meu, fericit cum n-am fost să fiu până acum. În spatele nostru se află Sfânta Biserică Ortodoxă Sârbească și de dragul dumneavoastră și al Serbiei, cu soarele în ochi, vă spun între două distanțe un poem de dragoste. Sunt urmărit, au pus pe urma mea copoii întrei state. Se vor bloca autostrăzile, pistoalele vor fi cu frunze. Încărcate voi deveni și eu, de dragul tău, măcar o dată. Cât de curând, poetul dintr-o toamnă împușcată. Tu ești ca o duminică pe care Domnul n-o mai are din calendar, peste distanța asta care doare de parcă eu, iubit-o vinovat, sunt încă o dată. Că te găsesc cu umbra lui a doua oară, măritată. Ai griji, te vor vâna, îți vor întinde plasa, vor bate pe la uși, vor căuta mireasa, iubito, să fugim, îți zic, spre Chișinău. Acolo mie prieten, frate, Dumnezeu. Sunt urmărit, au tras la sorți, voi fi o vreme lumină pentru morți, apoi cu toată toamna asta ta și a mea, vom pune iar în calendar duminica. Sunt fericit. Sunt fericit. I-am spus distanței întoarsă din pețit. Sunt fericit, Florian Slișteanu. V-am spus un poem de dragoste scris astăzi, duminică, cred că 4 octombrie, amare din inima mea. Bucurie!